4, 3, 2, 1. Mamă, cât praf se face la demolarea asta de la fosta fabrică de pâine. Wow, cât praf! Mă uitam aici la șantierul ăsta, cât praf se face. Ăștia de la mediu sau cine ar trebui să ocupe nu le dea nicio amendă, nimica. Au postat, au pus pe. Păi și sănătatea noastră, plămânii noștri, gâtul nostru. Uitați-vă ce e pe ăștia. Da, îmi imaginez. Dezinfectați, uitați. Păi nu, mai devreme îmi imaginez exact o mașină, că parchezi aici să face... Am fost mai devreme până acolo la gardul ăla și nu puteai să respiri. De praful care îl simți în gât, chiar și cu mască. Nu interesează pe nimeni, vedeți. Un proiect de protecție, ceva trebuie, știi? Că există tot felul de variante de protecție. 24 noiembrie 2020, cam așa arată șantierul de la fosta fabrică de pâine care se demolează. Cam așa arată. Îmi spunea cel care lucrează, un angajat de aici de la Lidl, pentru că sunt la Lidl, fără să fac nicio reclamă. Aici sunt, în parcare de la Lidl, la 15 metri de gard, că lucrul ăsta se întâmplă zilnic. Tot praful care se emană din demolare merge către Kaufland, către zona aceea de acolo, complexul comercial, către Lidl. Și vreau să vă zic că aici, în parcare unde stă acum, nici nu puteți să vă imaginați cum simt praful în gât când respir. Practic nu pot să respir sub nicio formă. Cam așa arată un șantier. De fapt, nici nu prea pot să încerc să fac un zoom, să vă arăt cum tot praful se duce în partea asta către zona comercială, către parcare, către oameni, către mașini. Îmi spunea un angajat de aici că stai 10-15 minute și culegi praful de pe mașină, de pe balustradă, de pe orice suprafață. Și până la urmă praful ăsta vine către bulevardul principal din spate. Ca să nu mai zic de parcare și de oamenii care ies din zona complexurilor comerciale. Nu măsuri de a da amenzi, nu măsuri contraproductive, ci măsuri productive. Eu personal, ca cetățean, aș vrea. Adică să se realizeze niște panouri de protecție, niște zone de protecție la praf, în funcție de direcția vântului, în anumite zile. Sunt tot felul de variante. Se pot face proiecte de protecție, special realizate pentru protejarea mediului și a prafului ăsta. Care, de fapt, dacă stau bine și mă gândesc, nu știu ce fi în praful ăla. Clădirea asta e construită de mult, nici nu știi ce e în praful ăla. Da. Ce să zic, sunt înmărmurit, am rămas fără cuvinte. Cam așa arată. Vă mulțumesc, numai bine!